precipitațiile abundente care au avut loc ieri, pagubele care au fost produse, precum și să vedem care sunt cauzele pentru care am avut inclusiv victime omenești, după care alte câteva aspecte. Vă rog, domnul viceprimar, vă dau situația în ansamblu. 31 iulie a avut loc o ploaie torențială cu un volum total de 28 de mm pe centimetru pătrat sau 28 de litri pe metru pătrat, ceea ce de fapt este comparabil cu norma lunară. Deci, în rezultatul acestei ploi, toate apele de suprafață de la aceste precipitații au început să fie canalizate pe străzile orașelor și acele străzi care aveau inclinație cu pantă mai mare, cum ar fi Decebal, Vasile Alexandrii și altele de această natură, au format niște torente foarte mari care au început să se deplaseze cu viteză foarte mare spre partea inferioară, da? În aval. În consecință, la traversarea străzii de Cebal, trei persoane au fost luate de un flux de apă care tocmai se formase cu o înălțime foarte mare, au fost izbite și au nimerit sub un automobil. Datorită unui pasnic în apropiere, o persoană a fost salvată, însă două nu au putut să fie salvată. Deci au fost formate blocaje în zonele istorice, să le spunem așa, pe strada Albeșoara, de la, sub podul de la strada Renașterii, la strada la Școala Gării, la strada Ion Creand, în zona Universității Pedagogice, pe strada Muncești, pe strada Uzinelor, au fost câteva zone și la Ciocana, dar care apa a fost preluată de sistemul de canalizare pluvială mai rapid și practic a fost deschisă circulația. Până la spre seară, practic toate punctele vulnerabile au fost deschise de către Direcția Generală Transport și Căi de Comunicații. Am depit de asemenea la Tăbăcăria Veche și în alte zone au fost acele inundații care istorice și cu niște ploi mai mici din cauza, în principal, a lipsei de canalizare pluvială în zonele respective. În zona inferioară, în aferentă râului Clip, toate acestea s-au întâmplat datorită faptului că evacuarea apelor pluviale în râul Bâc în timpul ploilor, practic este imposibil, deoarece țara se așează mai jos decât este presiunea sau decât este apa râului Bâc. Și aceasta este motivul inundației. Pentru excluderea în viitor acestor efecte dorite, este necesară o reconstrucție serioasă a tot sistemul de canalizare pluvială, adică cu măsuri undeva locale, practic, va fi imposibil ca să rezolvăm pentru asemenea tipuri de ploi. Dar, ultimul moment care vreau să-l menționez înainte de a vorbi colegii mei, vreau să menționez cu acest tip de ploaie, care e un sistem de canalizare extraordinar de performant, cel mai performant care poate este undeva, nu s-ar fi reușit de a evita șuvoaiele mari pe străzi, nu s-ar fi reușit captarea imediată a apelor de precipitație. Aceasta este o ploaie accidentală, să spunem așa, dacă este comparabil cu acest volum de adverse care pot fi în Republică, să mai ales la noi în Chișinău. Cred că în urma acestei ploi foarte puternice, încă o dată am văzut care sunt zonele probleme din Chișinău. Toate care au fost menționate aici, oricât de mult ne-am dorit, nu ar putea fi luate în calcul pentru viitorul an bugetar, dar cel puțin o parte și deja tradițional răsună zona Tăbăcăriei Veche, Inculeț, acum zona Găi, strada Muncești, Uzinilor. Dintre acestea urmează să identificăm Albișoara în intersecție cu Renașterii, să identificăm câteva pentru a schimba situația. Și oricare ar fi volumul de apă care traversează la un moment dat să fie o minimă eficiență a căilor de comunicație și a sistemelor de canalizare pluvială. În ansamblu se poate afirma totuși că sistemul actual a făcut față. Excepție câteva zone, dar aici, ceea ce a spus domnul Grozavu, este nevoie de reconstrucție generală. Trebuie menținut în continuare caracterul funcțional al tuturor acestor.